muritor, producător, semănă patata, tata, băi. Doi. Nu, băi, prost. Băi, ce prost e prostul fac. Doamne, pula bătii. Ba pula. Să ne bagi și tu puțin cu limba la cură dacă tot așa. Să-mi surși pula, băi. Au. Eu uite-l băgăți, ești pula ta, băi. Doamne, mâncați-i gura ta, prin ce trec să mă dacă știam că pățiți așa ceva, mă este Andrei Coca și în lumea mea că e durere mare. Omul nou frână, nu? Și mergem acolo, hai că sunt un titan. Doctorul ăla că dacă îi suc pulan de cârjă. N-am vrut. Aia, de pula. Mama, am crezut că motorul era să mor. Ba, pula. Da, iau la bot. Acum iar se întoarce, ia uite. Ia uite. Hai mă, frate. Papa. Așa fac și ea fără grijă. Ui, ești nebun, sunt trașcă la corn. Mi-a dat drumul pe tine, frate. Ia uite, frate, ce fac. Uite, frate, ce fac de frică. Mersi, frate, te pup. Stai așa, frate, uite ce fac de frică. Uite așa-i dau, ia uite. Uite așa. Jandarmi, Bogăvești! Jandarmi! S-am simțit. Și ala că dai mă sunt descăi. Ia știi. Frumos gherțurilor. Mai facem poză, Lasă-mă bă. să vadă lumina, mă, să vadă lumina ta. Suntem doi, și am numărat și eu. Suntem mai pe fake. Stai, bă, tal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Suntem vreo 7 copii, am vreo 7 copii, 6 copii, 7 copii, 8, 9, 11, suntem vreo 9 inși. Atât să mai vină niște copii acum din oraș, că s-au plecat după... În general, câți? 6. De la ora exactă, de la ora exactă. Casa Palace? Nu. Da? La finanțe, om. La finanțe, doamne. Așa. Așa, arma. Acolo mai am 85 de... Păi, ce pula mea? A few moments later. Salutare, frații mei de pe Facebook, trăiți familiile voastre. Eu ce să fac? Bine, cu combinații prin țări străine, prin astea, nu mă credeți? Ia uitați și pe aici. Oh, da, să moară familia.